știu dacă se vede ceva pe filmarea asta. Mai e ceva până când o să fie gata construcția. Sunt în mijlocul câmpului, singur, într-o hală metalică mică. Bine că încă funcționează soba. Stau cu geaca pe... Funcționează soba aia de căldură, dar eu stau cu geaca pe mine. Am niște bocanci. Niște pantaloni de aia groși de schi și peste pantalonii de schi mai am niște de-astea polar se numește materialul. Ca să țină de cald. Bă, ori nu știu, ori durează mult până când se încălzește camera, ori durează mult până când se încălzește camera, ori cred că durează mult până când se încălzește camera, că ori nu se mai încălzește odată, frate. Cam aia ar trebui să fie baia, jumătate casă. Eu vreau să fie mai mică, dar prea să mai nimic din ce stabilesc eu, nu știu de ce. Trebuie să văd și prin partea. Și având în vedere că sunt singur pe aici și puțin foame, imaginea tremură când tremură mie mâna de frig, nu de altceva. Da, e... știu dacă vă place, dar asta o să fie căsuța mea. Mai e un pic de lucru. Depus vata bazaltică și rigips. Probabil la anul, că mai am bani. Și... bine că nu sunt singur, oricum. Am auzit niște șericei pe aici. Pe unul l-am văzut. Era într-un săculeț acolo. Nu știu ce vrea să facă. Cred că speria de mine, s-a ascuns săracul. Mai plouă din când în când afară. Îți dai seama, nămoleala ce e afară, că e câmp. Îți dai seama că e apă plus pământ egal nămol, noroi. Și am zis că să dau dracu drumul la un film, că ce să fac. Hai să mă duc și o să făceam de halele pe aici și mă bag în pat, că nu mai scam obosit pe ziua de azi. Arată destul de rău momentan, dar aia e. Cred că dacă mă filmez pe mine mă sperii. Netuns, nebărbirit. Ia, hai. Și pe mine. Un pic așa, dar o să trească să știi filmarea asta. Să văd și eu cât de praf sunt acum. Da, fetelor care se uită, puteți să vă speriați acum. Ok, așa arată în spate. Și ai, simt așa ceva pe la geacă, sper să nu fie vreun păianjen, că le-am mutat domiciliul la păianjen mai devreme, era ascuns după niște plăci de rigips. Dădeai o placă de rigips la o parte, era un păianjen 2, o mutai. Dădeai următoarea placă de rigips, mai erau cazați 2 păianjeni. Cum păianjenii s-au tot mutat acolo, că au mutat plăcile astea de rigips. Și sper să nu mă halească la noapte, să se ducă și nu știu undeva.
Bă, și soba asta să moară, nu știu, cred că a rămas fără combustibil, că se face, parcă se face din ce în ce mai rece. În fine, hai, vedem.